În acest material vom încerca să prezentăm câteva elemente care explică de ce a fost posibil ca românii, vorbitori ai unei limbi derivate din latina bulgară, să existe ca popor vreme de milenii în mijlocul unei mări de neamuri vorbitoare de limbi asiatice. Este un adevărat miracol și o enigmă a istoriei, spunea Xenopol, faptul că în zona Carpaților dăinuie un neam de oameni de limbă romanică, o adevărată insulă răsleață în mijlocul unei imense mări de neamuri de limbă slavă. Și asta în condițiile în care acest neam cu origini daco-romane s-a aflat în calea răutăților timp de un mileniu, după cum spunea la rândul lui Miron Costin. Popoarele stepei venite din colțurile îndepărtate ale Asiei, jinduind după bogățiile Bizanțului și ale Romei, treceau val după val prin părțile noastre fără ca noi să ne opunem. Puhoaiele lor, izbindu-se de zidul greu de trecut al Carpaților, se scurgeau însă ușor prin Dobrogea, Bărăgan și pe toată câmpia Dunării, trecând vadurile Dunării, unul dintre acestea păstrând până azi numele de Vadul Cumanilor, sau ocoleau pe la nord de Carpați pentru a ajunge în câmpia Panoniei și de aici spre Occident. Printre acești nepoftiți care au făcut popați vremelnici sau de mai lungă durată pe meleagurile noastre, îi găsim pe goți, huni, gepizi, avari, slavi, bulgari, unguri, pecenegi, cumani și tătari. Istoria ne spune că pe parcursul unui mileniu am avut în țara noastră două alte țărișoare, una care a fost întotdeauna numai a noastră în zona muntoasă, în care nomazii nu puteau pătrunde decât cu greu, și o a doua în câmpie, aflată în calea lor. Până târziu, foarte aproape de veacurile noastre, aceste drumuri de trecere ale câmpiei au fost calea năvălirilor războinice, urmate de jafuri și lupte dintre popoarele cuceritoare, înlocuindu-se unele pe altele. Asta explică de ce mulți dintre călătorii și negustorii sau solii marilor împărății, necunoscând decât această parte a țării care se afla în calea răutăților, ne-au lăsat unele descrieri total greșite despre satele noastre cele vechi, valabile doar pentru cele ce se putea vedea în zona de nenorociri a principalelor drumuri străbătute de invadatori, nici de cum cu ceea ce era cu adevărat satele în zonele adăpostite ale munților, podgorilor și poenelor tăinuite ale codrului. O situație asemănătoare a avut loc și în sudul Dunării după invazia avarilor, când populația care locuia în zonele aflate la sud și la est de Dunăre și care se ocupa în principal cu agricultura și-a părăsit terenurile agricole și s-au retras în regiunile muntoase ale Balcanilor, unde s-au angajat în creșterea vitelor pentru a supraviețui. Iată de pildă cum este înfățișată țara românilor pe la mijlocul veacului trecut, prin 1842, de către călătorul francez Jean Ubicini, un istoric francez, jurnalist, dar și membru de onoare al Academiei Române. Până acum câțiva ani, țăranii din Moldova și Muntenia nu aveau drept locuință decât bordei întunecate și pline de fum, scobite în pământ la o adâncime de 2 metri și având o suprafață de 2 până la 3 metri și de 2 sau 3 lărgime, spunea călătorul francez. Dacă n-ar fi fost fumul care ieșea din bordele și care îți arăta de departe că acolo se află oameni, călătorul ar fi putut umbla mult și bine ca să găsească satul pe care îl căuta și pe care, de fapt, îl și călca sub picioare. Încheiem citatul. Dar nu numai casele, ci și locurile de arătură lipseau, ne spunea călătorul englez Wilkinson prin 1120, în următoarea descriere. Marea întindere de pământ care e lăsată în țelină și obiceiul de a nu ara pământurile aflate în apropierea drumurilor mari dau țării în multe locuri o înfățișare de pustietate care înșală pe călător. Toate aceste aspecte erau prezentate în vremuri în care, pe lângă invazii și alte nenorociri pe
respectivele drumuri trecea și Zapciul, cel însărcinat cu strângerea dărilor. Dinicu Golescu, mare logofăt în Muntenia, vorbind despre consecințele jafului fiscal practicat în acele vremuri, spunea: i-au adus pe ticăloși locuitori într-un așa stare încât, intrând cineva în acele locuri numite sate, nu va vedea nici biserică, nici casă, nici gard împrejurul casei, nici car, nici bou, nici vacă, nici oaie, nici pasăre, nici păturul cu semănăturile omului pentru hrana familiei și nici, în scurt timp, nimic, ci numai niște odăi în pământ ce le zic bordeie. În continuare, Golescu, care la rândul lui a fost și ispravnic, vorbește de groaza pe care aveau vieții români iobaci față de Zapciu. Și când aceștia din nenorocire prindeau veste că vine în satul lor Zapciu, fugeau atât ei cât și muierile lor și copiii, care puteau fugi prin păduri și munți, întocmai ca dobitoacele cele sălbatice când le gonesc vânătorii cu câinii. Descrierea lui Golescu e valabilă doar pentru așezările din zona marilor drumuri, zonele în care populația fugea în vremuri de restriște, urmând să se întoarcă atunci când lucrurile se linișteau. Acest aspect îl demonstrează prin 1787 contele Doderiv, care se mira străbătând Moldova de priveliștea de pustietate pe care o întâlnea în cale. În cele din urmă și-a dat seama că pustiul e doar în apropierea drumurilor, al moșiilor boierești. El spunea: până la o depărtare mare de drumuri și de granițele țării, satele au pierit încet încet și dacă te uiți la Moldova întreagă, rămâi cu credința că suprirea și războiul au făcut din Trânsa un pustiu. Socotesc aceasta o părere foarte depărtată de adevăr. Lipsa populației în preajma hotarelor țării nu e adevărată decât trecător. Moldovenii care trăiesc de pildă în munții de lângă țara nemțească pleacă și se întorc după cum nădăjduiesc. Satele se afundă prin câmpii, așezându-se mai bucuros în întunericul poenelor decât la locurile prea deschise ale dealurilor, căci în felul acesta scapă de sarcina de a da, fără plată, tainuri și cai de corvoadă. Așadar, ce nu puteau vedea călătorii străini erau satele cele adevărate, cele adăpostite în zonele ferite ale munților și podgorilor, acolo unde dăinuia puternică țărănimea liberă, departe de drumurile importante. În aceste zone, populația românească era la ea acasă, fiind păstrătorii unei tradiții culturale cu rădăcini adânci ce merg până departe în preistorie. După obiceiul vechi, vlahii de la noi, ca și cei din zona Serbiei, se mișcau cu turmele lor de la un loc în altul. Primăvara urcau la munte, de unde coborau toamna spre a se așeza în iernatice, documentele vorbind despre așezări văratice și iernatice. Prin urmare, civilizația vechilor noastre sate este în primul rând civilizație a satelor libere, multe dintre ele ascunse de codri. Codrul a fost dintotdeauna frate cu românul, el i-a dat adăpost pentru viața de toate zilele, în fața dușmanilor, hrană pentru el și vitele sale, materie primă pentru toate nevoile sale. În antichitate, pădurile ocupau aproape 70% din teritoriul actual al României. Au fost vremuri în care puteai merge de la Dunăre până în Carpați fără să ieși din pădure. La fel era și dincolo, pe malul înalt dinspre Mözia, unde pășii de pădure urcau până în munții Hemului. Pădurea a fost cea care a salvat multe sate din calea cotropitorilor barbari, așa cum o spun legendele, dar și călugărul Rogerius în scrierile sale. Aceste așezări ascunse prin munți au făcut imposibil controlul lor de către cotropitori, cum s-a întâmplat și în cazul romanilor în scurta lor ședere de 165 de ani, făcând imposibilă strămutarea întregii populații, așa cum susținea Vopiscus, primul autor antic care a vorbit despre părăsirea Daciei de către marea masă a locuitorilor. Alte argumente legate de miracolul din Carpați le aduce Petru Maior, care scria:
Românii nu puteau să-și părăsească locuințele din pricini subiective. Cine e atât de nesimțitoriu care le să nu știe că tuturor oamenilor atât le iaște, dulce și vrută patria într-o care sunt născuți și crescuți și unde oasele părinților și ale moșilor lor se odihnesc. Maior admite că o parte dintre locuitorii Daciei au trecut la sud de Dunăre, printre aceștia putând fi noi coloniști care nu erau legați de Dacia, sau erau locuitori de pe malul Dunării, deranjați de incursiunile goților. Alte argumente aduse de Petru Maior. Barbarii, fiind nomazi de felul lor, aveau nevoie de agricultori care să le lucreze pământul ca să aibă ce mânca. Prin urmare, o parte a dacilor de la Șes au colaborat cu barbarii, restul retrăgându-se în zonele împădurite de la Șes, alții în zonele muntoase. Presupunerea lui Maior că populația romanizată de pe văile regiunii subcarpatice a cunoscut o anumită organizare politică este și ea confirmată de istoriografia română modernă. Același autor constată că populația romanizată s-a bucurat de mai multe libertăți la munte în spațiul intercarpatic ca și în podișul transilvanean decât cei de la Șes. În momentele de răgaz, atunci când năvălirile popoarelor migratoare a îngăduit-o, românii au coborât și și-au ocupat așezările statornice de la Șes. A avut loc un proces de flux și reflux al populației daco-romane, care avea ca pivot muntele. În această perioadă are loc și un proces de organizare politică, confirmat de istoriografia română modernă. În plus, se stabilesc unele legături, dar nu și un amestec, cu popoarele migratoare, în plan comercial, dar și politic. În acest sens, un exemplu îl constituie ajutorul dat de român lui Glad, în Banat, după cum nota notarul anonim al lui Bela. Această perioadă zbuciumată din spațiul carpato-dunărean a început în secolul al III-lea, odată cu migrația masivă a popoarelor migratoare și se încheie odată cu apariția țărilor române. O perioadă de liniște de aproximativ un secol a fost între momentul așezării avarilor în Panonia, anul 560, și venirea bulgarilor prin anii 650. În acest interval de timp, românii au avut liniște, au crescut demografic și se încheagă primele voievodate românești în Transilvania. Faptul că primele două formațiuni politice românești se opun cuceririi maghiare prin propriile lor forțe ne demonstrează că ele erau independente. Săpăturile arheologice efectuate recent la Dărbânca, fosta capitală a lui Gelu, au arătat că înainte de cucerirea maghiară, autohtonii au cunoscut un înalt grad de civilizație. O altă încercare a lui Maior de a dovedi continuitatea, dar și unitatea neamului românesc, o face când încearcă să identifice numele sub care au fost cunoscuți românii în perioada migrației popoarelor. În acea perioadă, românii erau numiți vlahi. Termenul de vlah este foarte vechi, cam de la începutul mileniului I era noastră, când slavii sarmați vin în contact cu românii, susține Maior. Conform lucrărilor lui Vasile Arvinte, neamurile germanice, vizigoții, marcomanii, gepizii, stabilite după retragerea aureliană la Dunărea de Jos, transmit slavilor în schimburile ce le au denumirea de var, dată tribului celtic Volcae, adică de vorbitor al altei limbi decât cea a goților. Slavii din sud vor prelua sub formă de vlaho, iar cei din est forma volohu, numind astfel toate popoarele romanice, adică pe cei care își exprimă gândurile în latină. Novakovic, citat de Dragomir în Vlahii și Morlacii, afirmă și el că denumirea de vlah trebuie să fi fost anterioară așezărilor slavilor, și anume din vremea goților care erau așezați la nordul și sudul Dunării. La rândul lui învățatul ceh, Karel Kadlec, afirmă că pe teritoriul Serbiei vlahii erau mai vechi decât sârbii, care s-au format ca popor prin secolul VI. Cuvântul vlah, sub forma de valah, apare și în nordul Dunării, în textele cărturărești, petiția valahilor din Transilvania.
De altfel, populația din nordul Dunării a folosit întotdeauna cuvântul român, descendând direct din romanus. Constatarea este valabilă și pentru cei din sud. Macedo-românii spun a român și nu vlahi. Vlah este denumirea pe care alții au dat-o românilor. Situația nu este unică în Europa. Germania este numită de către majoritatea popoarelor slave Nemecka, iar germanii sunt numiți nemți. Italienii le spun tedesci, dar nemții își numesc țara Deutschland. Situația este similară și pentru unguri, austrieci, olandezi, elvețieni. Aida Todi și Manuela Nebac, citindu-l pe Nicolae Saramandu, afirmă că vlăhuși și mucan sunt termeni cu care românii nord-dunăreni, adică daco-românii, sunt numiți de românii sud-dunăreni. Prin urmare, vlahi sunt și la nord de Dunăre, nu numai la sud. Din punct de vedere al semnificației sociale, vlah este sinonim cu păstor sau crescător de vite. Termenii analizați ilustrează continuitatea de receptare prin scris a unei tradiții legate de romanitatea vlahilor din nordul și sudul Dunării, termeni ce apar mult mai devreme de secolul VI, când slavii s-au stabilit la sud de Dunăre, probabil prin anii 300, când o parte din goți au trecut de la nordul Dunării la sudul acesteia, prilej cu care făceau diverse schimburi de mărfuri ugetodacii viitorii vlahi, care erau principalii furnizori de cai, brânză, carne, dar și de sare în zona Măziei. În același timp, pendularea populației daco-romane între zonele muntoase și câmpie, în principal în perioada invaziei popoarelor migratoare, la care trebuie adăugată colaborarea cu ocupanții vremelnici, reprezintă un element important în dovedirea continuității poporului român, care a făcut posibilă minunea din Carpați.